Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. În Estera, cartea Esterei, da, suntem la capitolul 2, Estera 2 și 13. Așa se ducea fiecare fată la împărat și când trecea din casa femeilor în casa împăratului, există o trecere. La împărat erau mai multe case. Și exista un moment unde puteai să treci de la o casă la alta. Dar nu, mai multe case, dar nu te plimbai tu cum vroiai dintr-o casă. Nu. De fapt, trebuia un fel de promovare ca să treci de la o casă la alta. Uite, citesc aici. Când trecea din casa femeilor în casa împăratului, o lăsa să ia cu ea tot ce voia. Dar de ce până acum nu i s-a dat să ia tot ce voia? Din cauza casa unde se afla. Când acum a venit momentul să treacă într-o altă casă, îi se dă acum acces la lucrurile la care nu a avut acces până acum. Deși până acum, gândește-te că fiecare fată, când a ajuns, a avut acces la mai multe lucruri. Li s-a dat, nu știu cum se zice, țitoare sau fâșitoare. Li s-a dat tot fel de produse cosmetice pentru pregătirea lor. Cu siguranță aveau acces la mâncare alese și așa mai departe. Au avut deja acces la ceva. La mai multe. Și chiar puteau să creadă că asta este tot. Dar când au ajuns la un anumit nivel de a trece în casa împăratului, li se spune, ok, de fapt, n-ați avut acces la tot. Acum puteți chiar să luați tot ce vreți. În împărație există mai multe case. Ieri am vorbit scurt de aspectul casei în sensul de trup care sunt comparate ca niște case, dar acum vreau să mă duc la un alt aspect la case. De fapt, sunt mai multe case. Casele reprezintă și nivelul în care ești. Nivel unde te afli. O mare greșeală de percepție sau de înțelegere care te va păgubi foarte mult e să crezi că toți copiii lui Dumnezeu sunt la fel. E să crezi că toți copiii lui Dumnezeu sunt în același locaș. Nu, sunt mai multe locașuri. Sunt mai multe locașuri. Biblia spune că noi suntem schimbați din slavă în slavă, din nivel în nivel. Din păcate, este, mai ales în vremea care trăim, mai mult este încurajat uniformitate sau toți suntem la fel. Toți trebuie să fim în același oală. Dar nu e adevărat. Există mai multe locașuri. Știi de ce este important să înțelegi că cu adevărat există nivelul? Pentru că asta te va ajuta să dorești să crești. Și să înțelegi de fapt ce înseamnă creștere. Creșterea spirituală adevărată nu este acumulare de informații. E trecere de la o casă la alta. Asta e creșterea spirituală adevărată. Cu siguranță informația va avea un rol important de jucat. Dar efectiv, tu crești spiritual când treci la un alt nivel. Că poți să aduni mai multe informații, dar să fii la același nivel. Și altul care este la alt nivel nu are așa multe informații ca tine,
dar extraordinar ce poate să facă. Sunt mai multe case. Sunt mai multe case. Când trăim în iluzia că suntem tot în același loc, suntem tot în același locașul, nici n-ai dorință să crești, să treci la alt nivel. Pentru că ai iluzia, impresia că oricum suntem toți pe acolo. Nu! Sunt mai multe locașuri. Sunt mai multe locașuri. Este important să fim smerit. La un moment dat, cunoștința, da, a zice, cunoștința, informația, foarte mult la un moment dat, poate să îngânfe. Dar aș vrea să citesc un lucru care Domnul Iisus spune la ucenici și poate lucrul acesta ne ajută totuși să rămânem smerit. Ioan, Evanghelul după Ioan, 16, versetul 12. Mai am să vă spun multe lucruri, dar nu le puteți purta. Este Domnul Iisus care vorbește cu ucenici. Și nu la începutul să zică ucenicia lor. Nu! Spre sfârșit. Când era gata să plece. Domnul este gata să plece și Domnul știe, spune la ucenici care, atenție, au stat cu el zi de zi, au fost dedicat, au lăsat totul pentru a-l urma. Deci mai creștini ca ei nu sunt. Ok? Deci, deși am fost cu el zi de zi, și cum spun de obicei, n-au avut nevoie de translator, de traducător, de comentarii biblice, nu. Aveau comentariul biblic live, cel mai bun. Cuvântul făcut trup, da? Și totuși, Domnul Iisus le spune, după aceea, cu siguranță au învățat multe, s-au dus în misiune, Domnul Iisus le spune, mai am, nu puțin, deci mai am mult să vă spun. Multe lucruri. Deci mai am multe lucruri să vă spun. Și când zice mai am multe lucruri să vă spun, ne arată și dorința lui de împărtăși. Și totuși nu va spune acele lucruri. Nu pentru că nu vrea el, dar pentru că destinatarii nu sunt pregătiți. N-au capacitate de a primi. Nu le puteți purta. Nu aveți această capacitate. Dar de ce cred că nu aveau această capacitate? Din cauza nivelul unde erau. Pentru că chiar și ucenici au trecut de la un nivel la alt nivel, de la un nivel la alt nivel. Și această scriptură îmi spune că dacă Domnul Iisus zice mai am multe lucruri să vă spun, dar acum nu le puteți purta, înseamnă că acum, la nivel în care sunteți acum, nu puteți. Dar mai târziu veți crește la un alt nivel, unde veți putea. Dar acum nu puteți. Deci chiar și ucenici care au fost cu Domnul Iisus au mers din nivel în nivel. Și chiar dacă aici era la sfârșitul ucenicia lor, tot la nivelul unde ajunseseră, da? După aceea au scos draci, au vindecat bolnavi, au predicat Evanghelia. Chiar la acest nivel, Domnul Iisus zice, mai am multe să vă spun, dar acum, la nivelul unde sunteți, nu puteți primi asta. Și atunci nu o să vă spun. Asta sunt cei 12. Și atunci, tu și eu, nu trebuie să ne dăm mare, pentru că nu suntem. Suntem mici.
Și la nivel unde suntem, fiecare la nivel unde este, există lucruri care Domnul poate să ți le învețe și alte lucruri care Dumnezeu nu ți le învață din cauza nivelul în care ești. Deci uneori nu este totul să dorești să înveți. Trebuie să-ți dai seama că oricât ai vrea tu anumite lucruri, uneori ceea ce este împotrivă să înveți anumite lucruri e exact în nivelul unde ești. De ce crezi că există așa multe denominațiuni creștine? Dar avem o singură carte. Toți zicem că fiecare denominațiune se spune, noi suntem după Scriptură, noi împlinim Scriptură, noi aplicăm Scriptură și așa mai departe. Fiecare cu același carte, dar aplicații diverse, manifestări diverse. Știi de ce? Pentru că în funcție de nivel, în funcție de locaș, ai acces la o anumită înțelegere sau nu. De aceea nu te aștepta că toți, la un moment dat să zică toți, să zică ok, credem toți așa. Nu. E vorba unde te afli. Există anumite lucruri care poți să le înțelegi, altele nu. Pur și simplu. Există lucruri la care ai acces, altele nu. Chiar când vorbim de descoperire. Chiar când vorbim de descoperire. Asta este foarte important să spun asta. Trebuie să fim smerit. Chiar dacă avem impresia că le cunoaștem pe toate. Trebuie să fim smerit. Da, poate le cunoști pe toate la locașul, la nivelul unde ești. Dar ia să treci la o altă casă. Să vezi că erau multe care Dumnezeu nu ți le spusese înainte pentru că nu erai încă gata. De aceea, în timp am învățat un lucru. Când cineva îmi spune un lucru care e diferit sau chiar e ciudat, în comparație cu ceea ce am învățat până acum, înainte făceam exact cum au făcut cei care l-au ascultat pe Ștefan. Bagam degetul în urechi. Dar apoi în timp am zis, nu este corect. Așa multe lucruri nu o să le înveți. Zic, ok, hai să ascult ce spune și apoi hai să caut în Scriptură să văd dacă e așa sau nu. Pentru că s-ar putea să întâlnești cineva care este la un alt locaș, unde înțeles anumite lucruri, eu nu l-am înțeles. Și încearcă să mă ajute. Problema este că unde el este, anumite lucruri contrazic unde mă aflu eu. Și dacă doar prima mea reacție e doar, nu. Dacă e diferit de ceea ce cred, înseamnă că este o prostie, mi-închid urechile, o să stau mult și bine în același locaș. Pentru că nu poți să treci într-un alt loc. Vorbim de trecere, nu? Nu poți să vorbim de mai multe locașuri și există trecere dintre locaș și în altul. N-ai cum să treci dintr-un locaș în altul fără să se întâmple anumite lucruri, dar o să revin asupra asta. Dar vorbeam de descoperire. Aș vrea doar să te gândești la Apocalipsa, zice așa, descoperirea lui Iisus Hristos pe care l-a dat-o Dumnezeu. Da? Apocalipsa, descoperirea lui Iisus Hristos. Și vedem că începe descoperirea în insula Patmos. Ioan primește descoperirea și Domnul Iisus, Apocalipsa 2 spune, Îngerul lui Bisericii din Efes scrie, iată, și la fiecare Apocalipsa 2 și 3, Ioan primește descoperirea unor mesaje adresat la cele 7 biserici
Și bineînțeles, în fiecare mesaj este și o descoperire a un aspect a Domnului Iisus și un mesaj specific la bisericile respective. Ok? Și e deja o descoperire a lui Iisus Hristos. Dacă te uiți cum se prezintă Domnul Iisus la fiecare biserică, e deja o descoperire a Domnului Iisus Hristos. Dar apoi ajungem în capitolul 4, unde citim versetul 1. După aceste lucruri m-am uitat și iată că o ușă era deschis în cer. Glasul din tip pe care l-auziserăm ca sunetul unei trimițe și care vorba cu mine mi-a zis: suie-te aici și îți voi arăta ce are să se întâmple după aceste lucruri. Deci, a primit o descoperire, dar la un moment dat în descoperire se zice: suie-te aici. Pentru că descoperirea care urmează nu o poți primi acolo unde ești. Trebuie să treci la alt nivel. Suie-te aici. Și când a mers mai sus, a primit o descoperire din nou mai adâncă. Deci chiar când vorbim de descoperire, chiar când vorbim de fapt de înțelegerea Scripturii, depinde în ce loc te afli. De exemplu, stai și în fiecare zi citești Scriptura, dar nu te duci pe stradă să faci ce zice Scriptura, există lucruri care nu le vei înțelege, oricât ai străduit. Pentru că dacă nu te duci să faci puținul care l-ai înțeles, rămâi în același loc. Și nu contează cât de multe informații bagi în tine. Unele lucruri nu le vei înțelege, pentru că nu sunt făcute pentru a fi înțeles la nivelul în care nu vrei să te miști, vrei să rămâi acolo. Mai multe locașuri. De aceea trebuie să fim smeriți. Și să ne dăm seama că nu suntem cei mai buni sau cei mai mari. Nu zicem asta cu gura, dar este o atitudine care se afișează foarte mult printre copiii lui Dumnezeu. Aer de superioritate. Că noi suntem... Nu. Ești și tu la început, și tu înveți. Mai multe locașuri. Și în descoperire ai nevoie, în funcție de unde te afli, sunt anumite lucruri care Domnul Iisus poate să ți le spună sau să zic, nu ești încă gata pentru asta, nu ți le spun. Vreau să te provoc să-ți dorești să crești. Nu în sensul să continui să aduni cât mai multe informații, nu. În sensul să treci de la o casă la alta. Să treci de la un locaș la altul. Să treci de la o slavă la alta. Mă opresc aici a dimineața. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvânteze.